Nibiru este o presupusă planetă despre care unii cred că se va ciocni cu Pământul în viitorul apropiat. Ea a fost asociată cu diverse predicții apocaliptice, dar nu există dovezi științifice care să ateste existența ei. Nibiru, cunoscută și sub numele de Planeta X sau Planeta Mântuirii, este o planetă fictivă care a fost inventată de cercetătorul Zaharia Sitchkin în 1976. El a prezentat teoria conform căreia această planetă se va intersecta cu Pământul într-un viitor nu foarte îndepărtat, provocând schimbări importante asupra mediului și vieții de pe Terra. Nibiru este un termen preluat din textele sumeriene antice, despre care unii cred că se referă la o planetă necunoscută. Aceasta a fost asociată cu diverse predicții apocaliptice și teorii ale conspirației încă din anii 90, dar nu există dovezi ale existenței sale sau ale faptului că se va ciocni cu Pământul în viitorul apropiat. Ce spuneau textele sumeriene cu privire la Nibiru? Textele sumeriene se referă la Nibiru ca fiind o planetă care orbitează în jurul Soarelui la fiecare 3600 de ani și este asociată cu mari distrugeri. Cea mai spectaculoasă teorie cu privire la Nibiru este aceea că va provoca un eveniment catastrofal pe Pământ în viitorul apropiat, cum ar fi impactul cu un asteroid sau schimbarea polilor. Oamenii de știință au dezmințit aceste afirmații ca fiind pseudoștiință, menționând că un astfel de eveniment ar fi ușor de observat până acum dacă ar fi real. Există totuși o planetă X. La sfârșitul secolului XIX, mulți astronomi au făcut speculații despre existența unei planete dincolo de Neptun. Descoperirea planetei de Neptun a rezultat ca urmare a unor calcule ale matematicienilor pentru a explica discrepanțele între orbitele calculate și cele observate ale planetelor Uranus, Saturn și Jupiter. După descoperirea planetei Neptun, au rămas totuși mici discrepanțe ale acestor orbite, precum și ale orbitei planetei Neptun, care au generat ideea existenței planetei X, numită astfel de Proviso-Lowell. Sondele spațiale Pioneer 10, Pioneer 11, Voyager 1 și 2 au demonstrat inexistența planetei X așa cum este prevăzută de Lowell. În primul rând, acestea au determinat mult mai precis masa planetelor pe lângă care au trecut, iar conform acestor mase, discrepanțele în orbitele planetelor au dispărut. Într-un studiu publicat recent, astronomii spanioli Carlos și Raúl de Fuente Marcos susțin că ar putea exista totuși cel puțin două planete dincolo de Pluto. Una dintre ele ar putea avea o masă între cea a planetelor Marte și Saturn și orbitează la 200 de ani lumină, iar cea de-a doua ar putea fi de 10 ori mai mare decât Terra și aflată la o distanță de 250 de ani lumină. Liniile Nazca sunt o colecție de geoglife gigantice, desene sau motive gravate în pământ, aflate în câmpia de vest peruviană la aproximativ 250 de mile sud de Lima, capitala Perului. Create de cultura antică Nazca din America de Sud, reprezentând diferite plante, animale și forme, liniile Nazca vechi de 2000 de ani pot fi apreciate pe deplin doar atunci când sunt privite din aer, având în vedere dimensiunea lor. În ciuda faptului că au fost studiate timp de peste 80 de ani, geoglifele, care au fost desemnate Patrimoniu Mondial UNESCO în 1994, sunt încă un mister pentru cercetători. Ce sunt de fapt liniile Nazca? Există trei tipuri de bază de linii Nazca: linii drepte, modele geometrice și reprezentări picturale. Există mai mult de 800 de linii drepte pe câmpia de coastă, dintre care unele sunt de 48 de kilometri lungime. În plus, avem peste 300 de modele geometrice care includ forme de bază cum ar fi triunghiuri, dreptunghiuri și trapezuri, precum și spirale, săgeți, zigzaguri și linii ondulate. Liniile Nazca sunt probabil cel mai bine cunoscute pentru reprezentările aproximativ 70 de animale și plante, dintre care unele măsoară până la 370 de metri lungime. Exemplele includ un păianjen, un colibri, un cactus, o maimuță, balenă, o lamă, o rață, floare, un copac, o șopârlă și chiar și un câine. Poporul Nazca a creat de asemenea și alte forme, cum ar fi o figură umanoidă, poreclită astronautul, mâini și unele reprezentări neidentificabile. În 2011, o echipă japoneză a descoperit un nou desen care pare să reprezintă o scenă de decapitare, care la aproximativ 4,2 metri lungime și 3,1 metri lățime este mult mai mică decât alte figuri Nazca și nu este ușor de văzut în studiile aeriene.
În 2016, aceeași echipă a găsit un alt desen, de această dată care descrie o creatură mitică de 30 de metri lungime, care are mai multe picioare și marcaje pătate și scoate limba. Iar în 2018, arheologii peruani au anunțat că au descoperit peste 50 de noi geoglife în regiune, folosind tehnologia dronelor pentru a cartografia reperele în detalii fără precedent. Antropologii cred că civilizația Nazca, care a început în jurul anului 100 înainte de Hristos și a înflorit până la 700 de era noastră, a creat majoritatea liniilor Nazca. Culturile Chavin și Paracas, care preced Nazca, ar fi putut crea de asemenea unele dintre ele. Liniile Nazca sunt situate în câmpiile deșertice ale bazinului Rio Grande de Nazca, un sit arheologic care se întinde pe mai mult de 75.000 de hectare și este unul dintre cele mai uscate locuri de pe pământ. Podeaua deșertului este acoperită de un strat de pietricele acoperită cu oxid de fier de o culoare ruginie. Popoarele antice au creat desenele lor prin eliminarea pietricelelor de pe suprafață de la 12 la 15 cm, dezvăluind nisipul mai deschis de culoare de mai jos. Probabil au început cu modele la scară mică și au mărit cu atenție proporțiile modelelor pentru a crea aceste uriașe desene în nisip. Cele mai multe dintre geoglifele cunoscute s-au format prin îndepărtarea rocilor doar de la marginea figurilor, în timp ce altele s-au format prin îndepărtarea rocilor din interior. Având în vedere cantitatea scăzută de ploaie, vânt și eroziunea din deșert, desenele au rămas în mare parte neatinse de-a lungul secolelor. Care este semnificația acestor desene? Un arheolog peruvian extrem de cunoscut a început un studiu semantic al liniilor din 1926, dar geoglifele au câștigat o atenție largă doar când piloții au zburat deasupra lor în 1930. De atunci experții au început să studieze semnificația acestor linii. La sfârșitul anilor 1930 și începutul anilor 40, istoricul american Paul Kosok a studiat geoglifele de la sol, dar și din aer. Bazându-se pe poziția relativă a uneia dintre liniile pe care le-a studiat la soare în jurul solstițiului de iarnă, el a concluzionat că acestea au un scop legat de astronomie. La scurt timp după aceea, Maria Reiche, un arheolog și traducător german, a concluzionat de asemenea că desenele au avut un scop astronomic și calendaristic. I-a mai crezut că unele dintre geoglife care înfățișau animale erau reprezentarea unor constelații. La sfârșitul anilor 1960 și începutul anilor 70, alți cercetători, inclusiv astronomul american Gerald Hawkins, au examinat liniile Nazca și nu au fost de acord cu explicația. În schimb, au găsit tot fel de explicații science fiction, cum ar fi cele referitoare la extraterestri sau astronauții antici. Cercetări mai recente au sugerat că scopul liniilor Nazca a fost legat de apă, o marfă valoroasă în ținuturile aride ale câmpiilor de coastă peruviene. Geoglifele nu au fost folosite ca un sistem de irigare sau ca ghid pentru a găsi apa, ci mai degrabă ca partea unui ritual pentru zei, un efort de a aduce ploaia atât de necesară. Unii cercetători indică reprezentările animalelor, dintre care unele sunt simboluri pentru ploaie, apă sau fertilitate. Ele au fost găsite și în alte locuri antice peruviene, pe ceramică, ca dovadă a acestui teorii.